Uitați-vă și voi cum arăt. Ca un boschetar. Am geaca asta subțire, care glugă, plus geaca asta de iarnă. Mamă, e nebunie ce afară, nici nu-ți vine să ieși afară, uite-și tu. Uite-și tu ce afară, stai că le dă dona de mâncare acum, ia uite. Le dă de mâncare la păsări. N-aude. E nebunie ce afară. Câte grade sunt? 5 grade, ci că da plouă. Urâtă vreme. Când e frig și mai și plouă e nasol. Prefer să ningă decât să plouă. Uitați-vă, Chica. Chica! Hello, Chop! What you do? What you do, Chop? Hello, Daci? Daci a sărit acolo sus, ca de obicei. E nebunie. Nebunie. Uitați câte păsări. Eu le zic păsări, că așa le zice aici, birds, păsări. Pescăruși. Vedeți câți pescăruși sunt afară. Și Dona le dă să mănânce, ca de obicei. Nici nu vreau să ies afară din mașină, pe bune. Trebuie să mă duc să mă tund acum. Mereu am zis că mă tund. Știți când am zis în episoadele? De data asta chiar mă duc să mă tund. Nu mai țin așa o săptămână. Cu mă tund în fiecare videoclip. De data asta mă duc să mă aranjez. Rusoaica! Mamă, ce vreme! Asta e. E bine dacă nu îngheață pe jos, nu ninge ca în România, să se pună ca lumea, de la genunchi în sus. Aici dacă ninge foarte puțin. Dar zicea Dona că va fi cea mai nasoală iarnă, mai nasoală decât în 90, nu, din 2012 a zis ea? Mai nasoală decât în 2012. Nu știu cum a fost în 2012 aici, că eu n-am fost aici în 2012. Mă bănuiesc că a fost nasoală, nu? Habar n-am. Dacă ea zice, habar n-am. Nici ea nu era aici, era în România. Ciudat. Da, ne reauzim. M-am de alergat astăzi, am de făcut niște alergături în alta. Rămâneți pe frecvență ca să vedeți ce mai fac astăzi, ce mai includ în program, pardon. Dureri de cap cu femeia asta. Am cumpărat altă masă mai mică cu scaune și face ea aranjament. Uitați-vă la ce aranjamente face ea acolo. Ia uitați. M-a nebunit cu aranjamentele ei. Pau pune pe aia în colț, Pau o dă de acolo, îmi mută florile de acolo, nici ea nu știe ce face. M-a nebunit. Stați să vedeți când intru înăuntru. Ea pune scaunele alea vechi. Pe astea noi vrea să le pună un pod. Și tot așa. Uitați ce nebunie face ea acolo. Uitați ce face. Mută masa de jumătate de oră, de stânga în dreapta. You move the table for half an hour, more than half an hour now. From left side to the right side. M-a nebunit. Zice, nu mai mă pune în fața camerei. And now the flowers stay there in the corner now. No, because mă trebuie să mă fac. M-a nebunit, mă duc să mă tund. Am ajuns în podul casei. Stați așa să dau lumina sus pe undeva. Uitați ce e la mine în pod aici. Am pus toate astea. Scaune, una alta. Mi-am făcut loc. Mi-am pus podea. Vechi mobilieri. Asta e izolația. La casă. Tancul de apă. Ăla e tancul vechi. Da? Trebuie să-l tai. Să chem pe cineva să-l taie. Da. Cu treburi, ca de obicei. Mai mi-au ce Dona niște scaune. Mă duc la magazin acum. Am schimbat geaca cu asta mai ușuratică. E rapid, vă dați seama, din mașină în magazin, din magazin în mașină și tot așa. E mult mai bine. Oricum sunt 6 grade acum, erau 5 mai devreme, dar nu mai bate, de fapt bate vântul, dar nu mai plouă, e ok. Dacă bate vântul și e rece, nu mai este așa nasol cum era. Tot merge să ieși cu o geacă așa mai subțirică.
O aștept pe Dunăre, dă de mâncare la căței și mergem să facem niște vizite. Eu mi-aranjez biroul, mi-am pus alt birou acolo, am luat masa care o aveam și am pus alta și tot așa, aranjamente, să mă țin ocupat, ca să zic așa, să am ceva ce facem fiecare zi, să nu mă plictisesc. Mamă, ce de mașini! E 4:30, ăștia vin de la muncă, ăștia încă mai muncesc pentru patrie și popor. Ne reauzim. Am reușit să mă tun de data asta. Da? Am reușit. Mi-am făcut duș deja și e tot ok. Și la spate, peste tot. Păi ce să fac și eu? Să treacă timpul, nu? Am scăpat de blana aia din cap.